Bună seara, dragi pescari! Ne aflăm la o nouă partidă de pescuit pe Balta Greaca Cercani, unde îl avem ca și invitat de onoare pe Genică Boierică. Ce să vă zic, suntem într-o zonă foarte retrasă. Se spune că e zona VIP-uri, da? Suntem mai exact la standul Porci 7, ca să țineți minte, când veniți pe aici cereți Porci 7, fiindcă aici mănâncă numai porci, adică pești de aia mari ca porci. Uitați-l pe Geni, își pregătește felinarul, da? Mă știți, așa, să facem așa o incursiune în lumea pescuitului, da. Tocmai ce s-au aruncat de vreo 10 minute și așteptăm să cântăm și noi la țambal aici. Aici la clarinet, la domnul Geni, da? E leșid, mașinist, sunetist, da? Da? N-avem niciun secret. Este K444 cod de VIP. Dăm cu zeamă de burtă, aici, da? Vedeți? Deci ce a rămas la ciorba de burtă. Și aici dăm cu nadă Mr. Boy, da? Cu apă, aici e o zeamă de urzici. Așteptăm, da? Ne pregătim și de masă, da? Păi să ne-o tragă la fund, domnul Geni. Revenim cu poze cu balauri.